Liceul Tehnologic Economic Administrativ din Piatra Neamț a găzduit la sfârșitul săptămânii trecute etapa județeană a proiectului educativ Gândesc, Vorbesc și Acționez Pro-Integritate. Activitate înscrisă în calendarul activităților educative naționale fără finanțare din partea Ministerului Educației Naționale. În acest an, la startul competiției, s-au aliniat mai multe echipaje din liceele județului, din care două de la Roman. Sâmbătă 8 iunie 2019, la Liceul Tehnologic Economic Administrativ Piatra Neamț s-a desfășurat etapa județeană a proiectului educativ Gândesc, Vorbesc și Acționez Pro-Integritate. Activitatea înscrisă în calendarul activităților educative naționale, fără finanțare din partea Ministerului. În acest an, la startul competiției, s-au aliniat echipajele Colegiului Național Roman Bodă din Roman, elevii Maria Sava, Luciana Oprea și Alexandru Montanu, având ca profesor coordonator pe doamna Alexandra Georgiana Oenaru, liceul cu program sportiv Roman, cu elevii Davis Țăbău, Ana Maria Tita și Remus Caraiman, încă profesor coordonator pe doamna Mirela Bumbu, liceul tehnologic economic administrativ Piatra Neamț, pe elevii Ana Maria Avădăni, Delia Crăciun și Clorindina Porcaru, având ca profesor coordonator pe doamna Gianina Buriană. Participanții au fost determinați pe parcursul rundelor de dezbatere să emită judecăți asupra unor moțiuni folosind criterii obiective și totodată să apere o poziție folosind argumente corecte. Moțiunile au vizat aspecte privind integritatea profesională și combaterea corupției, transparența decizională, responsabilitatea managementului și consolidarea încrederii în instituțiile publice. Rundele de dezbatere au fost arbitrate de profesorul Emanuel Balan, președinte al filialei Asociației Pro-Democrația din Târgu Neamț și de cadrele didactice coordonatoare ale echipajelor. Din partea Serviciului Județean de Anticorupție Neamț a participat domnul comisar Rareș Bogdan, care a apreciat buna pregătire a elevilor dovedită în toate rundele de dezbatere. Conform regulamentului, echipajul care a obținut cel mai mare număr de puncte, cel al Colegiului Național Roman Bodă din Roman, s-a clasat pe locul întâi, fiind urmat la egalitate de puncte de echipajul Liceului Tehnologic Economic Administrativ Piatra Neamț și Liceul cu program sportiv Roman. Echipajul care a obținut cel mai mare număr de puncte, cel al Colegiului Național Roman Vodă Roman, s-a clasat pe locul întâi și va reprezenta județul Neamț la etapa națională a competiției.